Casmed este o organizație care lucrează la firul ierbii din dorința de a sprijini persoanele vulnerabile, de a contribui la îmbunătățirea sănătății și calității vieții lor. Casmed este promotor al schimbării și își continuă eforturile pentru ca cetățenii să trăiască o viață mai sănătoasă, iar oamenii de toate vârstele să se bucure de oportunități egale. În cei 10 ani de activitate, echipa Casmed a implementat peste 40 de proiecte și inițiative, în cadrul cărora a susținut autoritățile locale în crearea oportunităților pentru persoanele înietate și dezvoltarea serviciilor de calitate pentru categoriile vulnerabile. A sprijinit oamenii în dezvoltarea comunităților în care locuiesc pentru a le face mai sănătoase și mai active. Alături de Rețeaua Națională a Prestatorilor de Servicii Comunitare, Casmed a contribuit la dezvoltarea și promovarea sectorului de îngrijiri comunitare în Republica Moldova. Prin urmare, peste 8.000 de vârstnici și persoane cu dizabilități au fost îngrijite medical și social la domiciliu în cadrul a peste 600.000 de vizite. Peste 700 de persoane și-au recuperat parțial sau total mobilitatea. Circa 1.500 de membri ai comunității au fost instruiți în subiecte legate de sănătate. Peste 2.000 de persoane și-au verificat gratuit nivelul glicemiei, tensiunea arterială și greutatea. Peste 370 de persoane au primit circa 30.000 de prânzuri calde în perioada rece a anului. Acces creat la serviciul social de echipă mobilă pentru locuitorii raionului Glodeni, pentru adulți și copii cu dizabilități. Peste 2.700 de persoane vulnerabile din 14 localități au beneficiat de suport sub formă de cărbune și lemne, produse alimentare și haine. Peste 1.000 de persoane vulnerabile din 11 localități au beneficiat de pachete alimentare pentru a depăși provocările generate de COVID. 3 copii cu boli rare au fost sprijiniți cu suma de peste 80.000 de lei colectați în cadrul unei campanii de caritate. Peste 300 de seniori au fost instruiți pentru diferite inițiative civice, încât să poată solicita schimbarea spre bine pentru comunitățile lor. 20 de grupuri locale de inițiativă au fost sprijinite. Au fost organizate 3 ediții ale festivalului Bunica și Bunelul Fest, care au adunat peste 1.200 de oameni de toate vârstele. Peste 1.000.000 de lei au fost acordați sub formă de granturi APL-urilor și ONG-urilor pentru realizarea inițiativelor locale prietenoase vârstei. De-a lungul anilor, Casmed a pus umărul alături de autorități, medici de familie și direcțiile de asistență socială pentru a dezvolta servicii comunitare mai bune, care să răspundă nevoilor persoanelor vulnerabile. Serviciile oferite de Casmed reprezintă un suport substanțial pentru sistemul social și medical al comunității, îndeosebi acum când fenomenul migrației a luat amploare și tot mai multe persoane în etate au rămas singure. Resursele limitate nu ne permit să acordăm atenția cuvenită tuturor cetățenilor, îndeosebi persoanelor vârstnice și a persoanelor cu mobilitate redusă, care nu se pot deplasa la centrul medicilor pentru a primi tratamentul necesar. Serviciile la domiciliu dezvoltate de Casmed sporesc accesul la îngrijiri medicale pentru aceste categorii de cetățeni. La noi ambulatoria e tare departe, să mă deplasez acolo în toată ziua, nu pot, n-am și nici, eu nici din ogradă nu ies. Natalia vine două ori pe săptămână, câte o oră și ce facem? E ca așa, întâi la bicicletă ne suim, pe urmă venim aici și facem fel de fel de exerciții cu mână, așa pe ei îmi face masaj. Mie anul trecut mi-a fost tare greu, eu nici nu mă puteam ridica singuric, nici nu dădeam amuia. Am început singuric să mă ridic, singuric mă duc, îmi pregătesc un ceai, îmi pregătesc ceva mâncare, singuric mă mai deplasesc, că e cu ecă, cu tovarșul ăsta eu, cu bastonul. Deservesc 10 beneficiari cu diferite diagnoze destul de severe. Mă bucur că să deservesc astfel de bolnavi. Sunt în casele lor și în sufletul lor și încerc să-i ajut, să ne reabilităm. Obținem niște rezultate bune. La moment mai prestăm doar servicii sociale pentru beneficiarii care sunt admiși în acest serviciu. Dar acești beneficiari nu se confruntă doar cu probleme ce țin de prestații sociale. Ei au nevoie și de îngrijiri medicale, au și alte nevoi. Și atât
Împreună cu organizația Casmed ne-am propus să găsim soluții și să dezvoltăm acest serviciu astfel ca să devină un serviciu sociomedical, un serviciu integrat. În parteneriat cu Asociația Obștească Casmed, suntem din anul 2017 într-un proiect de dezvoltare a îngrijirilor sociomedicale la domiciliu. Au fost angajați doi lucrători sociali și un lucrător medical. Au 40 de vârstnici care îi îngrijesc la domiciliu, atât lucrătorii sociali, cât și lucrătorii medicali. Sunt foarte bine ghidați de echipa Casmed. Adică foarte mult e pus accentul pe dezvoltarea lor. În 10 ani, echipa Casmed a învățat ce înseamnă profesionalismul, dedicația și respectul pentru beneficiari, dar și a căutat să aducă inovare, fiind apreciați de către Ministerul Sănătății al Republicii Moldova cu trofeul Cea mai bună echipă de asistenți medicali, oferit în cadrul Galei Premiilor în Sănătate 2018. Iar cea mai mare răsplată pentru munca depusă este zâmbetul și aprecierea beneficiarului. Iată aici l-am pe Badior Vasile, unul din beneficiarii mei, vin în fiecare zi la dumnealui Iana câteodată și de 2-3 ori. Îl ajut ca să rămână gospodar la casa lui, îi aprind focul iarna, îi fac mâncare, îi încălzesc, îl servesc, bine, în casă curată și viața lui eu cred că s-a schimbat spre bine, pentru că noi, lucrători sociali, îi ajutăm să mai zâmbească câte un pic, să nu cadă în deznădejde. Și de multe ori se întâmplă că îi găsim întristați. Singurătatea asta, cumva, îi apasă foarte mult. Și când le deschizi poarta, chiar câteodată te mândrești, că reușești să schițezi un zâmbet așa mai dulce, un zâmbet mai sincer. Deci, pe lângă toată tristețea asta și pe lângă toată greutatea. Deci ești și psiholog, și bucătar, și manager, și câteodată și nepoată ești, și câteodată chiar și fiică. Știți, nu se poate de lucrat doar cu răbdare, deci trebuie să dezvolți o dragoste în parte pentru fiecare beneficiar. Activez acum de 2 ani de zile ca lucrător social. Am bărbat care e tund, e bărbiresc și mă mândresc cu munca care o fac. În decurs de 10 ani de când a fost creată Asociația Casmed, am avut și urcușuri și coborâșuri. Am avut succese cât și provocări. Am învățat împreună să devenim o echipă puternică, o echipă unită și, evident, profesionistă. Venirea mea la Casmed mi-a schimbat total viziunea asupra rolului pe care l-am în comunitate. Aici am învățat să mă uit cu alți ochi la oamenii din jur. Prin toate proiectele și inițiativele pe care le realizăm, încercăm să ajutăm oamenii să devină mai responsabil, să ia decizii informate când vine vorba de sănătatea proprie și să își expună părerea ori de câte ori este nevoie. În activitatea sa, Casmed încurajează îmbătrânirea activă și sănătoasă, încurajând vârstnicii să se implice în viața socială a comunității, să-și pună în valoare potențialul, abilitățile de care dispun, să fie activ în comunitatea sa. În cadrul altui proiect am creat un club de vârstnici, un club seniorilor Speranța, un club care în Vișoara este numără peste 23 de membri. Ei participă foarte activ la dezvoltarea localității. Au organizat diferite acte de caritate. Au fost cu inițiativă de a se duce la bătrânii singuratici. Și am văzut foarte mult că lor asta le place. Suflul ăsta din ei ne dă și noi un imbold că trebuie să facem mai mult. Casmed pentru noi este ca o scânteie care a reaprins în noi flacăra dragostei de viață. Oamenii au căpătat încredere în forțele proprii. S-a descoperit fiecare talent și principalul că toți au pus capăt singurătății. Fiecare simte important, fiecare are cu cine vorbi,
În afară de aceasta s-a schimbat mentalitatea oamenilor. Au plăcere, vor să vină, vor să participe și a apărut un sentiment de stăpân. Stăpân că noi putem, noi putem ca să facem, noi putem să luăm anumite hotărâri, anumite decizii. Și vreau să vă spun că sunt pur și simplu mai fericiți. Ne-am propus să încurajăm oamenii activi din comunitate să iei parte la procesul de luare a deciziilor. Am avut parte de instruiri. Am organizat audieri publice. Am mers prin sat, am colectat semnături. Știți că ne-am schimbat totalmente. Ne-am simțit mai așa, mai importanți. De acum nu ne este rușine și nu ne sfiem când luăm cuvântul. Suntem insistenți. Suntem înarmați cu cunoștințe. Dacă poate la început cineva din sătieni, din consilieri, ne priveau sceptic, atunci noi, prin fapte concrete, am dovedit că suntem totuși o resursă pentru comunitate și am putea face multe lucruri. Am învățat că peste tot există oameni capabili de lucruri minunate, doar că deseori au nevoie de un imbold, de cineva care să-i sprijine, să-i ajute. Astfel, CASMED este o organizație care inspiră, care îndrumă oamenii ca să poată să-și dezvolte în bine localitatea unde se află ei și să aibă grijă de sănătatea lor. În parteneriat cu CASMED lucrez deja de 6 ani. În calitate de finanțator am fost nevoit mai adânc să intru în toate procesele interne pe care le are și inclusiv am participat la dezvoltarea strategiei CASMED și la implementarea acesteia. Oamenii reprezintă organizația și CASMED a reușit să adune o echipă foarte bună de profesioniști care au demonstrat în timp capacitatea de a lucra în cele mai grele condiții. Și în acești 10 ani de activitate, pentru mine personal, a fost uimitor să observ cum evoluează așa o organizație. Și vreau să cred că dacă așa, organizația există, Moldova are viitor.